Abia ce am luat o pauză de la coasă, de fapt de drept am terminat și vreau să vă spun că poate unii dintre dumneavoastră știți, eu sunt adeptul ca tot ceea ce este în jurul nostru să fie folosit. Inclusiv această iarbă pe care am găsit-o azi. Fie că vorbim de iarbă propriu-zisă, amestec cu acela de plante sau gazon, toată această pătură verde trebuie să fie întrebuințată. Pentru că dacă în trecut, așa cum făceau părinții noștri sau poate unii dintre noi am prins, o dădeam la animale, drept bază de hrănire, cum e la porci, la capre, la oi, la găini, pentru că acestea să o mănânce, pentru că iarba a lăsat-o Dumnezeu ca hrană pe acest pământ. În zilele noastre, dispărând populația aceasta de animale, iarba ajunge în coșuri, la gunoi, prin undeva aruncată. Și eu nu sunt de acord cu chestia asta. În schimb, în acest material, vreau să vă împărtășesc 3 modalități prin care puteți să vă folosiți de această iarbă de la dumneavoastră din grădină, într-un scop mult mai nobil, mult mai util decât să o aruncați. Iar dumneavoastră alegeți dacă veți face acest lucru sau nu. Ce ziceți? Ne apucăm de treabă? Haideți să vedem despre ce este vorba. E, și așa cum spuneam eu mai devreme, această pătură verde nu este nimic altceva decât o hrană lăsată de la Dumnezeu pentru organisme vii care se hrănesc cu ea. Așa cum putem spune, vaca, oaia, capra și toate organismele acestea vii, toate animalele care sunt ierbivore, nu fac nimic altceva decât să consume numai această iarbă. Iar pe această iarbă, așa cum ați văzut, mâncând-o, ele sunt capabile să se hrănească, să se dezvolte, să crească, să se înmulțească, de fapt și de drept să-și întrețină toate funcțiile organismului, doar cu ajutorul acestei pături vegetale pe care o denumim cu toții iarbă. Și aici vine secretul. Mulți dintre noi, la fel cum fac și eu, când vedem această iarbă, vedem de fapt și de drept o multitudine de micro, macro elemente, de fapt și de drept substanțe nutritive care sunt capabile să hrănească. Adică vedem potasiu, vedem fosfor, vedem calciu, vedem magneziu, vedem siliciu, o multitudine, enzime, vitamine și așa mai departe. Dar secretul este următorul. Cum putem noi să hrănim sau să extragem acești nutrienți de aici, astfel încât să ne putem hrăni și plantele cu acești nutrienți proveniți din iarbă? Pentru că animale nu mai sunt. Acum toată lumea la supermarket. Foarte rar mai sunt cei care au oi, care au vaci. Treceam pe aici, pe la mine, stăteam cu mașina 2 ore ca să pot să trec dintr-un sat în altul din cauza că veneau foarte multe animale de la păscut. Acum nici găini nu mai are omul în curte, nici pisici și așa mai departe. Chiar și eu sunt unul dintre ei pentru că nu mai am terenul necesar. Aveam crescătorie de porci aici în spate, aveam găini, aveam iepuri, aveam o grămadă de animale. Așa au ajuns vremurile. În schimb, acum am plante. Și dacă am plante, astăzi vă voi învăța cum să extrageți din această iarbă tot ceea ce aveți dumneavoastră nevoie. Pentru că este foarte ușor. Pentru a extrage acest nutrienți din această iarbă, există 2 posibilități. Prima este, așa cum v-am arătat eu într-un videoclip trecut, să o puneți la compostat. Adică faceți undeva o groapă mai mare și tot ce aveți surplus, o luați și o puneți acolo. Ea, în decursul anilor, va intra într-un proces de descompunere, între care și o bază de fermentare, și va lăsa în gunoiul acela, în compostul acela care se va forma, tot ceea ce are ea mai bun în ea, toți nutrienții. Și de acolo venim și înglobăm acel compost în solul nostru din grădină și astfel ne putem hrăni plantele. Dar problema este că asta durează foarte mult, până la 3-4 ani de zile. În schimb, pentru a face acest lucru mult mai rapid, în nici 14 zile, și veți avea tot anul, atâta timp cât este pătura aceasta vegetală, și mai ales, chiar dacă locuiți la apartament, puteți face și dumneavoastră asta, pe blocul apartamentului să vă hrăniți florile sau orice altceva, pentru că acest îngrășământ este unul universal. Și haideți să vă arăt despre ce este vorba. Și priviți, aici este tot secretul, această găleată. Am luat în mod special o găleată pentru ca să demonstrez că și oamenii care locuiesc în apartamente pot face chestia asta. Și cu un pet de 5 litri, cu un bidon de 5 litri de plastic, îl puteți tăia pe jumătate sau gâtul și puteți face același lucru. Adică orice recipient ați avea, îl umpleți jumătate cu această iarbă cosită. Dacă dumneavoastră locuiți la apartament sau la bloc și nu aveți, mergeți în parc. Rupeți câteva mâini de iarbă. Mamă, dacă mai are păpădie, dacă mai are coada calului, dacă mai are ceva tătăneasă sau alte alea, minune. Dar dacă nu și este doar iarbă, rupeți iarbă până veți face o jumătate de recipient în ceea ce vreți dumneavoastră. Exact așa, uscat, cum îl vedeți aici. Eu folosesc în general un butoi de 200 de litri. Acum mă duc și-l aduc și îl las undeva în colțul
grădinii. Și cei care locuiți la țară puteți să faceți acest lucru. Mergeți undeva, lăsați un buton în colțul grădinii, umpleți-l jumătate cu iarbă și după aceea tot ce mai trebuie să faceți este să puneți apă peste el ras și să-l lăsați undeva timp de 14 zile. În toate aceste 14 zile, aici se va întâmpla minune. Adică va începe un proces de fermentare foarte rapid, prin care drojdile, pentru că despre ele este vorba, caută să consume zaharurile. Orice organism vegetal, printre multe alte beneficii și multe alte lucruri, mai conține zaharuri. În toată țesutul și în toată pulpa acestor vegetale există zahar. Drojdile vin și încep să consume țesutul plantei în căutare de zaharuri. Și ca să ajungă la zaharurile acelea, la nivel molecular, pentru că drojdile sunt organisme unicelulare, va înlătura toate celelalte elemente. Adică din acea piramidă în care există toate substanțele acestea nutritive, drojdile vin și caută în mod special zaharul. Și ca să ajungă la zaharul acela, sparg toți ceilalți nutrienți și lasă în acel lichid, în acea apă acolo, în maxim 14 zile. Semnul că apa este gata, că îngrășământul nostru este pregătit să-l folosim, vor fi niște capsule pe suprafață, ca niște bule așa de aer și un miros puțin mai urât, mai greu. Din acea soluție luați 1 litru și diluați cu 5 litri de apă. Și pentru fiecare plantă în parte, udați odată la 7-10 zile câte 200 de mililitri pentru fiecare plantă în parte. Dacă aveți pomi, luați 1 litru, puneți la 5 litri de apă și dați la pomii maturi câte 2-3 litri, iar la pomii tineri câte 1 litru, tot așa la 7-10 zile și o să vedeți ceva ce nu ați văzut niciodată. Mai ales azotul, pentru că acela este cel mai important din țesutul acestor ierburi, va da o vigoare plantei de nu vă vine să credeți, pentru că fiecare element are rolul lui în natură. Azotul, pentru că vă spuneam despre el, are în mod special rolul de a ajuta planta să crească. Nu avem azot, plantele nu se dezvoltă. Fosforul ajută la deschiderea și închiderea stomatelor, reglând regimurile hidrice ale plantelor. Fără fosfor, acestea nu pot trăi. Calciu ține de fructificare. Ați văzut la tomate, atunci când ele se înnegresc pe dedesubt, totul e din cauza la calciu. Nu are calciu suficient. Și acest îngrășământ natural, un fertilizant lichid, așa cum l-am mai prezentat în alt material, va face minuni. Va da toate aceste macro și microelemente, toți acești nutrienți, în nici mai puțin de 14 zile, în acea soluție apoasă care se va crea în acel recipient și cu ea dumneavoastră vă veți străpi grădina, florile și orice plantă, pentru că este universal și nu o să vă vină să credeți cât de uimitor este. Și mai este un secret, dar o să vi-l prezint într-un alt material în care putem grăbi chiar și acest proces și putem face îngrășăminte țintă. Adică dacă vrem un îngrășământ îmbogățit în proporții de peste 30-40% în azot, putem să facem chestia asta doar cunoscând plantele și mai adăugând ceva în soluția aceea apoasă, dar asta vom face într-un alt videoclip. Iar până atunci, dacă vă apucați de treabă și cosiți, nu contează cosiți cu trimmerul, nu contează cosiți cu coasa, cu mașina sau rupeți iarba cu mâna, dumneavoastră puteți să faceți acest îngrășământ. Așa că, până data viitoare, eu vă doresc toate cele bune. V-am pupat!